Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. Astăzi nu m-am putut abține și am zis ca să testez și analizez un alt încărcător USB, cumpărat de la preț extrem de mic de pe AliExpress. În toate situațiile acestor încărcătoare foarte ieftine e ca în Zicalaia, afară Vopsigardul și înăuntru Leopardul. Văd că pe încărcător avem niște cifre fanteziste, 120W, GAN, iar aici alte cifre fanteziste, puterea maximă 120W, model AD157, intrare între 100 și 240V, curent alternativ 50-60 Hz, 0,5A, ieșirea 5V 9A, au umflat cu pompa, la 9V 5A, 12V 3,6A, 20V 6A. Sincer, e destul de ușor încărcătorul, are aproximativ 54 de grame. Să-l alimentăm pentru prima dată. Așa, văd că nu se întâmplă nimic. În sensul că nu se vede niciun fum, nimic. Nu, deocamdată e bine. Să vedem ce tensiune avem pe intrare. 5,2V. Introducem USB triggerul. Vă spun de pe acum că de cele mai multe ori mă aștept ca asemenea încărcătoare ieftine să aibă ca putere pe undeva pe la 10-12W. Dar hai să vedem realitatea, să vedem dacă are Quick Charge 2.0 și 3.0. Bine, hai să testăm. Interesant. 12V, 29. De fapt e un miracol că are și atât. Quick Charge 3.0, aici trebuie să crească tensiunea din 200 în 200 mV. Și până la 12,2V. Nu mai mult. Hai să începem cu 5V. Pornim electronic loaderul. Să vedem cât curent duce. Cât duce în sarcină, că asta contează cel mai mult. De fapt mai contează și alte lucruri, dar am depășit 1 amper. 1,5. Se menține stabilă tensiunea cât de cât. 2 amperi. 2,5 și încă nu scade tensiunea. Hai că devine interesant. 15W, 3 amperi. Deci m-am înșelat până acum. 3,3 amperi. Deci undeva pe la 3,6 amperi. Da? 3,6 amperi să spunem. Să vedem și la 9V. 1 amper. 2 amperi. Da, până pe aici. 2,2 amperi. Deci pare să aibă 20 de W încărcătorul și la 12V. Pe asta e clar Quick Charge 2.0. Da, 20 de W are. Să înțeleg că probabil au pus un 1 în fața cifrei astea. Țineți cont că am zis de o putere de 10-12W maxim. Iar acesta are peste 20 de W, practic. Deci la 12V, 1,6 amperi. Să încerc să desfac acest încărcător pentru a vedea ce Leopard se află înăuntru, v-am spus anterior. Gata, am reușit. Hai să scoatem. Hai mă, ieși. Gata. Oh, ce simplu e. Văd că acest încărcător este extrem de simplificat. Pe spate avem componentele SMD, iar pe față componentele în format THT. Transformatorul, portul USB. Se pare că în încărcător avem acea plastilină sau asemănător cu Blue Tack. Cumva să fi pus această plastilină doar ca să cântărească mai greu încărcătorul? Gata, am scos această, cred că plastilină, probabil, nu știu sigur ce este. Scrie pe cablaj revizia A, un cod din niște litere și cifre, FSDZ, linie 6.1, mai jos niște cifre, cumva 25 vine de la 2025 și 29 ziua. Avem intrare de la rețea, 230 de volți, un rezistor fuzibil de 2,2 ohmi, cred că are aproximativ 1 W, punte de resoare, MB10F,
Condensatorul de filtrare de 4,7 microfarads la 450 de volți. Avem un rezistor de 100 kΩ, o diodă, pare să scrie pe ea F7. În paralel cu rezistorul se află și un condensator ceramic de 2,2 nanofarads. Creierul acestui încărcător este integratul acesta, un controller PWM. Scrie pe el HC5091A. De fapt pare să fie asemănător cu SDC 5091, regăsit oarecum și în încărcătorul anterior, dacă mai țineți minte clipul. Optocuplorul PC817C. Condensatorul dinspre primar și secundar ar trebui să fie clasă de protecție Y1 și din păcate nu e. 2,2 nanofarads la 1 kV. Deci în starea actuală nu recomanda să utiliza încărcătorul de față până acum. Obligatoriu ar trebui schimbat acel condensator. Dioda Schottky SS54 de 5 A. Interesant. Și e pusă invers. În loc să fie pe plus, anodul dinspre înfășurarea secundarului și catodul către plus la USB, se pare că este pusă invers. Catodul către secundarul transformatorului și anodul la GND-ul minusul portului USB. Integratul acesta, cu scrisul foarte mic, bine depistat ce scrie pe el, practic numai la microscop poți vedea, HC118PC, și se ocupă cu negocierea tensiunilor pe ieșire. Este conectat la data plus data minus către acel port USB și apoi printr-un rezistor de 100 de ohmi duce către optocuplor, către dioda optocuplorului și apoi în feedback către controllerul PWM. Extrem de simplă schema, nu avem niciun filtru pe ieșire, absolut deloc. Filtru EMI pe intrare nici atât, lipsă. Cred că mai ieftin de atâta să faci un încărcător nu se poate. Dar totuși are 20 de W, aproape 20 de W. Între timp am desenat și schema, sper că am scos-o corect de pe acest cablaj PCB, eu cred că da. Oricum o să aveți link în descriere cu schema la o calitate mai bună. Avem intrarea de la rețea, un rezistor de 2,2 ohmi pentru limitarea curentului, e cam singura protecție din zona aceasta. Punctele de resoare, filtrarea, transformatorul acesta, condensator, rezistor și dioda F7, probabil o diodă rapidă. Este practic o rețea snubber RCD prescurtarea de la rezistor, capacitor, diod. Înlătură, între ghilimele, spike-urile de tensiune pentru a proteja tranzistorul MOSFET din interiorul integratului acesta. O chestie care v-am spus și tot în episodul anterior este că în cazul acestui controller PWM nu e nevoie de alimentare separată, înfășurare auxiliară dinspre transformator, pentru că circuitul de alimentare se află în interiorul integratului. Integratul acesta, HC118PC, se ocupă cu negocierea tensiunii de pe ieșire. Se vede că duce către data minus, data plus, dinspre USB și apoi pinul feedback l-am denumit eu, către optocuplor, prin intermediul unui rezistor de 100 de ohmi. Acesta izolând galvanic duce către pinul feedback dinspre controllerul PWM. Ce am observat eu interesant, de fapt asta e mai rar întâlnit, de regulă, de obicei, dioda Schottky este pusă pe plus, în cazul acesta este pusă pe minus. Nu încurcați GND-ul din primar cu GND-ul dinspre secundar, că nu e același lucru. Condensatorul de filtrare, unul electrolitic de 470 microfarazi, unde este acesta. V-am arătat un lucru, nu uit. Totuși să vedem distanța între circuitul din primar și circuitul din secundar. Acesta este circuitul dinspre înfășurarea primarului și circuitul dinspre înfășurarea secundarului. Distanța între tensiunea periculoasă și tensiunea joasă de aproape 3 mm. Consider că este suficient. Acum contează ca transformatorul să fie izolat bine. Să măsurăm și riplul cu ajutorul osciloscopului la tensiunea de 5 V, în gol, adică 0 A, la 1 A și 2 A. Să începem fără nicio sarcină pe ieșire, la 0 A. Să vedem ce riplu avem. Să schimbăm scala. Un riplu de aproximativ 570, nu mă fac eu atunci, între 500 și 600 de mV vâr la vârf. Hai și în sarcină, la 1 A, da, aproximativ 1 A. Să vedem acum.
Depășește aici. Ripple nu v-am spus, măsor pe acel condensator de filtrare de pe ieșire. Hai să schimb scala. Aici. 1,1 volți vâr la vârf. Iar acum la 2 amperi. 2 amperi. Un Ripple de aproape 1,5 volți vâr la vârf. Să analizăm transformatorul pentru a vedea dacă înfășurarea secundară face cumva atingere cu înfășurarea din primar. Să dezlipim. Gata, văd ce ușor a ieșit. O să vreau cumva să desfac transformatorul. Aici înfășurarea din primar. Teoretic văd că există și o înfășurare auxiliară, dar e nefolosită pe acest cablaj. Și înfășurarea din secundar e aici. Să dezlipim banda asta adezivă. Iar aici există o variantă foarte ușoară de a scoate aceste tole. Cred că tole se numesc. Ferita aceasta să fie scoasă. Folosesc suflanta la puțin, să spunem 130 de grade. Nu prea mult ca să nu topesc plasticul respectiv. Suficient. Folosim 2 patenți micuți. Gata. Trebuie să scoată și ăsta talentul. Lăsăm să răcească puțin. Iar acum vreau să dezlipesc și această izolație. Are mai multe straturi, e bine. Dar cumva înfășurarea e deasupra. Pare bine. Stai să dezlipim doar partea asta, mai departe nu o să desfac. De aici până aici. Probabil voia să fie înfășurarea auxiliară și restul înfășurării din primar este sub înfășurarea din secundar. Pare să fie izolat bine. Există spațiu suficient. Chiar nu-i rău. Nu desfac mai departe. La sfârșit să tragem și concluziile, deoarece am constatat că încărcătorul are Quick Charge, încărcare rapidă, am testat curentul maxim la tensiunile de 5V, 9V și 12V. La 5V curentul maxim de 3,6 A, la 9V 2,2 A, iar la 12V 1,6 A. După analizarea părții electronice și a schemei am măsurat și Ripple-ul, doar la tensiunea de 5V. În gol avem 600 de mV vâr la vârf, la 1 A 1,1V vâr la vârf, iar la 2 A 1,5V vâr la vârf. Consider un Ripple destul de mare, dar nu era ceva neașteptat, pentru că nu există un filtru LC pe ieșire. În starea actuală, sincer, nu recomand utilizarea acestui încărcător, poate dacă se fac unele îmbunătățiri. Dacă vreți un clip în care arăt cum putem modifica, îmbunătăți un asemenea încărcător extrem de ieftin și care să-l poți utiliza cât de cât în siguranță, spuneți în comentarii. Cam aici se termină clipul de față. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!